Un bătrân îmi spunea odată, taică, dacă tai vișinul ca pe măr, nu vei avea vișine anul ăsta. Și sincer să vă spun, avea foarte mare dreptate. Dintre toți pomii pe care i-am tăiat până acum, în opinia mea, vișinul este cel mai delicat. De ce spun asta? Pentru că la vișin trebuie să respectate o mulțime de reguli. Vișinul nu rodește ca pe măr, ca și mărul. Mărul rodește pe ramura scurtă, vișinul rodește pe ramură lungă. Pe această ramură se observă foarte bine. Rodul la vișin este dus către exterior pe creșterea lemnului de un an. Avem buchetul de mai adunat aici și apoi lemnul de un an. Partea de creșteri din anii trecuți, după cum vedeți, s-a degarnisit. Nu mai are nimic. Dacă aș tăia ca la măr să-i duc rodul mai sus, aș rămâne fără rod pentru anul ăsta. Aici este rodul. Aici voi avea vișinele în acest an. O altă regulă este că vișinul trebuie să aibă foarte multă curățenie interioară, igienă foarte bună. Trebuie să aibă soare în interior. Dacă ramurile sunt suprapuse una peste cealaltă, cea care nu mai primește soare se va usca. Ca și asta de aici, s-a uscat. O altă caracteristică a vișinului este că el tinde să se degarnisească. Până la sfârșitul acestui filmuleț vă voi arăta cum putem să readucem rodul în josul crengilor, în josul șarpantelor, cum trebuie făcute tăierile la vișin, astfel încât să avem rod în fiecare an, cum să ducem rodul cât mai sus pe ramura lungă. În primul rând trebuie să să elimini tot ce pornește către interior, astfel încât soarele să spele interiorul pomului. Și aici este o regulă despre care o să vorbim și o să vă explic cum se fac tăierile. Observați aici, la măr, dacă aș fi tăiat un măr, aș fi eliminat cu totul această ramură. Pornește către interior, îmi face umbră în interior, oprește soarele. La vișin, regula este cu totul alta. De aici, de unde am tăiat, vișinul va porni cu ramuri multe. Voi avea multe ramuri de rod. Nu elimin la inel, elimin la cep. De aici vor porni ramuri scurte care vor face rod. Deci, țin cont de această regulă. Și aici, observați, pornește către interior. Merg deasupra unui mugure care totuși pornește către exterior și elimin la cep, nu la inel. Este mai puțin estetic, dar în acest fel aduc rodul în jos. Voi continua să elimin interior, ținând cont de faptul că trebuie să am un singur rând de ramuri. Dacă am două ramuri și ele se suprapun, cea de dedesubt care nu primește lumină se va usca. El este destul de aglomerat aici și este destul de mult de tăiat. Am terminat de tăiat interiorul pomului. Menționez că vișinul se taie în uscat, ceea ce facem noi acum, până ca mugurele să pornească să se umfle, să se explodeze el în vegetație. Perioada de acum este ideală pentru tăierea în uscat la vișin. Vișinul rodește pe buchet de mai, care se află pe o creștere scurtă a ramurilor de 2 ani, pe ramură scurtă sau pe ramură mijlocie. Ramura lungă a vișinului, aceasta de aici, se numește ramură pleată, este purtătoare de ramuri de 1 an. Este efectiv purtătoare de rod a ramurilor care vor rodi anul acesta. Este ramura cu rod de anul acesta. Dacă vrem să aducem rodul cât mai aproape de scheletul pomului, de șarpantă, alegem o ramură. Exemplul cel mai bun îl vedem aici. Această ramură a fost o plată lungă care s-a degarnisit. Am venit pe ea cât mai aproape unde am putut să găsesc un mugure dormind.
Am făcut o tăiere deasupra mugurelui dormind și am stimulat pomul să pompeze în acel mugure. El s-a îndreptat pe ramură mai departe și mi-a făcut ramură scurtă pe care rodește de 1 an. Aceasta este o ramură mijlocie care rodește la fel și a găsit un ochi aici și porțiunea asta iarăși a lăsat-o liberă. Am găsit aici un exemplu foarte bun. Avem porțiunea aceasta de șarpantă, s-a degarnisit, dar mi-a ieșit o ramură scurtă la jumătatea ei. Ce pot face eu acum? Ce am de făcut? Cu fierăstrău fac o incizie de 4-5 cm la un deget deasupra ramurii, o incizie nu foarte adâncă, suficient cât să simt că am trecut de coaja pomului. Acum simt la mână că am ajuns la lemn. Am străpuns coaja. În felul acesta, pomul va pompa sevă și eu i-am pus o frână aici. L-am oprit. Nu mai merge încolo pe porțiunea aceasta. Să meargă pe dedesubt. Dar pe porțiunea asta nu mai merge în sus și îmi va pompa sevă în această ramură scurtă de rod, care, evident, primind mai multă sevă, se va dezvolta mai viguros. Și în felul acesta pot mobila, ca să zic, cu ghilimelele aferente, pot garnisi la loc această porțiune de șarpantă goală. De-a lungul timpului eu m-am convins pe mine de câtă dreptate avea acel bătrân. Vișinul nu se taie ca mărul. Suportă o mulțime de reguli diferite. Este, așa cum spuneam, un pom foarte complicat. Reținem faptul că, în primul rând, trebuie să eliberăm interiorul. În al doilea rând, tăieturile se fac scurte. Intervenția asupra vișinului este de a armoniza pomul, de a armoniza creșterile. Dacă vom interveni radical asupra vișinului, nu vom mânca vișine în anul respectiv. Tăierile incisive, tăierile abrupte nu țin rodul, nu păstrează rodul. De asemenea, reținem că la vișin nu trebuie să avem ramuri suprapuse, etaje suprapuse. Trebuie să existe o deschidere și toate ramurile să fie văzute de soare. Dacă vom avea crengi suprapuse, se usucă. Mai reținem faptul că dacă vrem să aducem rodul cât mai aproape de structura pomului, de schelet, de șarpante sau de subșarpante, tăierile se fac din aproape în aproape. Deasupra unui ochi dormind putem face tăierea. Astăzi v-am arătat ce știu eu despre tăierea la vișin. Vă aștept să-mi spuneți și voi, până la următorul filmuleț pe care o să-l facem, probabil tăierea la prun, vă aștept să-mi spuneți părerile voastre. Scopul filmulețelor făcute de mine până la urmă nu este altul decât să învățăm împreună, să învățăm unul de la celălalt, să ne descoperim greșelile, să vedem ce am făcut bine, să ne îndreptăm greșelile, până la urmă putem spune că ăsta este progresul, să învățăm și să facem mai bine. Haideți să ne imaginăm că suntem așa ca în Poiana lui Iocan, al lui Marin Preda. Ne imaginăm că împărtășim unul altuia din experiența fiecăruia. Vă aștept cu părerile voastre, vă aștept cu opiniile voastre, vă aștept să discutăm și să învățăm împreună. Până atunci, vă rog să îmi spuneți care vi s-a părut cel mai simplu pom fructifer de tăiat și care vi s-a părut cel mai greu. Vă aștept cu drag și vă doresc să aveți spor la lucru și rod cât mai bogat.